Bunul meu, astăzi o să vă arăt un episod. Astăzi o să fac. O să începe o nouă serie numită Mod Showcase. Și astăzi o să vă arăt un mod numit Destiny Games. Hai să începem. Hai. Prima armă este Smoke Grenade. Hai să vă arăt. Această grenadă o să facă fum unde vreți voi. Deci o aruncăm. Fac fum. Uitați. Următoarea armă este Molotov. Asta o să vă ajute chiar mult, mai ales dacă o să fac o versiune când o să puteți de fapt asta o să vă ajute foarte mult dacă jucați pe hard și o să apară mulți mobi. E chiar bună, uitați. Bun. Nu facem un foc, dar e chiar de ajutor. E bună dacă nu aveți. Fragment grenade. Asta. Luăm fragment grenade. Hai să vedem ce face. Această grenadă. Deci aruncăm una. Așteptăm. Deci uitați. Deci când explodează una, mai aruncă una și deci cum ar veni după ce explodează prima mai aruncă. Asta chiar e bună. Fiți atenți. Bun, face mult. Acum vă arăt parașuta. Gen, dacă cădeți după ceva din greșeală, după ceva înalt, după ce am spus, asta e chiar bună, deci n-are textură, dar poate să vă ajute oricând. Uitați, o dezactivăm, bum, activată. Bun, și cred că vă place skin-ul meu, eu l-am creat. Bun. Hai să mai luăm următoarea armă. Următoarea cuțit. Uitați, deci luăm un mob. Luăm un creeper. Sau un guest, ca să fie mai greu de omorât. Bun, și luăm încă două arme bonus. Un scut. Așa. Asta nu merge. Nici asta. Nici asta. Bun. Arătăm. Bun. Scuzați. Avem aici un creeper și un gas. Luăm cuțitul. Și ne ducem. Hai, vedeți, ăsta. Mort. Acum mergem după ghast. Și atenți. Deci, credeți că o să îl omorăm așa? De repede ca un creeper? Da, ăsta e răspunsul. Cuțitul ăsta chiar bun. Face. Chiar am uitat din cum să ficați că ai nevoie de iron. Bun. Următoarea chestie. Asta-i. Am o merge. S-a blocat. Are unele buguri. Uitați, deci Minecraft s-a blocat. Deci din vina reclamei. Bun. Asta o să vedem. Slowness și resistance. Bun, asta chiar o să vă ajute. Deci luăm un creeper. Sau nu, ce să luăm? El lăsați, dar chiar o să vă ajute. Deci vă dă resistance 4. Deci e chiar bun. Uitați, Meganul ăsta. Mort. Un guest. Hai. Deci. Du-te! Bă. Fac, nu l-am nimerit. Deci e chiar bun modul. Bun, deci l-am omorât dintr-un glonț. Hai să vă arăt încă 3 chestii. Încă 3 lucruri. Asta. O să luăm ăsta și ăsta. Deci, cum vedeți, puteți să puneți țintă pe aimă. Și asta e ținta la sniper. Deci, s-aude chiar tare. Deci, hai să spawnăm niște. Ce fov atât de mic.
O fi de la scut. Deci. Și acum dăm pe full. Da, deci, vedeți voi toți creeperii. Acum bun, nu știu ce era acolo. Bun, i-am omorât pe aia din apă. Da, a omorât 3. Și ăsta n-a murit. Acum vă arăt AK-74. Luăm, punem creeperi. Luăm AK-74. Bam! Nu-i afectează. AK-40. Bun. Pentru modul ăsta o să aveți mai mult nevoie de redstone. Deci. Bam! Uitați, punem țintă. Bam! Bun. Asta e AUG. Ce face acest AUG? Deci, e chiar bun. Știți. Mai ales dacă vreți să faceți pick-up mâncue. Și acum Barret. Vreau alta parcă. Bun. Acum luăm alte arme. Deci, unde rămăsesem? La baston. Ăsta. Dar nu pot să vă arăt. Bun, deci crossbow explozare. Să-i dăm. Bun. Deci uitați, deci tragem în el. Și uitați, explodează. Uitați, lângă. Tragem în el. El a explodat, dar dacă tragem în el, acolo rămâne înglont. Uitați. Nu. Deci, nu. Se aude. Bă, dar tu ce cauți acolo? Da, gata. Și acum, bizon. Ce face acest bizon? Hai să vedem. Bun. Hai să vă arăt acum crossbow. E o armaletă simplă. Deci, asta e ca un arc, mai puternic se pare. Acum vă arăt pistolul, Desert Eagle-ul. Bum! Acum vă arăt Desert Eagle Gold. Bun. Acum vă arăt Dragon. No. Bam. Uitați, deci. Uitați, vedeți acest creeper? Acum nu face. A dispărut, am făcut magie. Bun. Bun, nu știu, da. Acum au rămas. O să luăm asta, ăsta. S-a mai arătat, da. Deci asta. Bun. Luăm Flame Tower. Uitați. Deci e chiar bun. Uitați. Deci e chiar bun. Face flăcări. Acum. Da, și acest mod necesită și gloanțe. Bun. Hai să vedem ce face G36. Bun. Acum. Asta e chiar bun. E cel mai tare. O să fiți uimiți. E prea epică arma. Hai altul de fapt. Deci e prea epică. Uitați. Deci această armă aruncă cu un TNT. E prea epic. Deci voi loc cel mai și. Deci
Astea armă nu mai necesită. Dar cred că o să... Cum sună? Nu. Și asta, deci, sunt două arme care aruncă un TNT-uri. Bun, destul de bune. Acum, o să începem în continuare. Asta. Bun. Hai să spawnăm mulți creeperi. Bun. Acum luăm. Bun. Acum clock. Bum. Acum LG L86. Acum luăm M9. Asta e pistol. Bun, uitați. Deci, chiar bun. M14. Chiar nu știu ce face. Bun. Trage normal. Asta e preferata mea. Bun. Deci. Bam. Hai să punem o leacă de torță. Bun. Luăm alte arme. Bun, deci glock ăsta v-am arătat după aia, da. Deci începem asta și gata. Deci, după cum vedeți aceste arme, bum, mort, normal. Și asta trage, o să vă arăt o armă mai încolo, prea epică. Asta e Ice. Hai vedem ce face acest Ice. Nu îngheață. Da. Deci. Mort. Da, deci chiar nu știu. Asta e modul. Și vreau să vă arăt deja arma epică. Celelalte cred că le știți din alte jocuri. Asta e prea epică. O să vă minunați. E prea epică. Uitați. Deci cu cât trageți, atâta face mai multe explozii. E prea epic. Da, și cam atât a fost și cum o showcase. Mai multe chestii o să le găsiți voi la mod. Dacă îl vreți, îl puteți găsi pe aplicația aceasta. Dați pe ea. Așteptați browser mods. Desmogan R008 sau IR, da. Aceasta e armă. Bun. Aveți nevoie de textura la ea. Uitați, deci hotgun, multe chestii care le dă. Și cred că și v-aș ruga, v-aș zice să descărcați și voi acest mod.